Salutare, sunt Andrei Manolescu, am 33 de ani, sunt cetățean român, am terminat studiile medii cu profilul de tehnician veterinar, dar m-am reorientat către alte segmente din privat, în principal pe segmentul de management. Acum îl și studiez în cadrul Universității din Pitești, anul 2. Și sunt proprietarul unui magazin de țigări electronice în Topoloveni, Argeș, Ati Vape Top SRL. În 2020 am cunoscut cu toții o nouă formă de criza pandemică. Au fost o grămadă de dureri de cap, printre care și o grămadă de locuri de muncă pierdute. Eu am fost unul dintre cazuri. M-am trezit că trebuie să-mi caut de muncă într-o perioadă în care nimeni nu angaja sau posturile erau destul de puține oricum. Și am decis că e cazul să fac propria afacere. Să încep o activitate nouă, mai ales că cochetam de mult cu ideea asta de a face ceva propriu, în stilul meu. Drept dovadă și o grămadă de locuri de muncă schimbate într-un interval de 12 ani, ceva de genul. Așa că am decis să deschid un magazin de țigări electronice și pentru că eu deja foloseam dispozitivele respective, le cunoșteam, îmi plăceau și consideram că pot fi un avantaj, mai ales că în zona nu exista un alt competitor. Piața e una de nișă și destul de la început și am început. Registrul comerțului cu tot ceea ce însemna acte și provocări într-o perioadă în care restricțiile de circulație erau destul de severe. Comunicarea se făcea de cele mai multe ori online. Aici au fost o serie de provocări, printre care și semnătura electronică, de exemplu, la depunerea actelor în cadrul firmei. Nu prea mă pricepeam la numere. Am decis să externalizez complet activitatea de contabilitate a firmei. După care mi-am dat seama că nu contabilitatea în relația cu statul era problema, ci termeni cum ar fi cash flow, rentabilitatea unui produs, costul, beneficiu, raportul acela cost-beneficiu. A fost o serie de provocări care mi-au dat mari bătăi de cap la momentul respectiv, pentru că am decis să investesc foarte mult în marfă și m-am trezit că după ce am plătit și o factură, am rămas efectiv fără bani suficienți în sertar, în casă, să zic așa. Mi-am dat seama că nu e doar un termen cash flow. El reprezintă efectiv un mod de a gestiona o afacere și de a înțelege cum trebuie să faci investiția în produse, în ce înseamnă efectiv circulația banilor într-o afacere. A fost o serie de dureri de cap și în ceea ce privește rentabilitatea produselor, pentru că unele produse, bineînțeles, vor avea un preț de vânzare mai mare, dar cu siguranță trebuie calculate, trebuie puse pe foaie, și m-am trezit că trebuie să învăț efectiv tot ceea ce înseamnă termenii ăștia noi, cash flow, rentabilitate, de la zero. În perioada aia, eu aveam totuși o tendință spre a învăța. Mi-am dat seama că știu foarte puține despre ce înseamnă gestionarea unei afaceri și mai ales extrem de puține în ceea ce privește gestionarea banilor din punct de vedere contabil. Pentru că o societate comercială implică un alt tip de răspundere față de o persoană fizică. Ea are niște relații cu statul, așa cum spuneam. De asta am externalizat activitatea. Bineînțeles și pentru optimizarea costurilor, dar categoric și pentru că nu vreau să învăț toată legislația în ceea ce privește societățile comerciale. Și am căutat să optimizez atât cât am putut de bine prin găsirea unui spațiu în
la niște costuri rezonabile, mai mult decât decente, să rețin costurile de înființare și de funcționare ale societății la un nivel foarte redus, în așa fel încât să-mi permit să susțin afacerea pe un termen destul de mare, având în vedere că atunci când înființezi o societate, trebuie să iei în calcul planurile pe termen mediu și lung și trebuie să ții costurile jos. Și am încercat și cred eu că am reușit. Bine, a venit și feedback cumva din partea clienților destul de repede. Am văzut oameni care au fost mulțumiți de produsele mele, clienți interesați, iar asta m-a motivat cumva să merg mai departe. În plus, făceam ceea ce îmi plăcea, nu mai ai aceleași senzații atunci când simți că faci ce-ți place și nu mai muncești, efectiv, doar de dragul de a lua salariu. A fost o serie de provocări, dar pe ansamblu am avut grijă să învăț constant, găsești o grămadă de informații pe YouTube, pe internet, mulți din profesioniști în ceea ce privește domenii cheie, cum ar fi contabilitatea, profilul afacerii respective, au videouri sau găsești oricum susținere pe social media în general în ceea ce privește informațiile. Deci dacă ai timp, răbdare și mai ales o faci și un pix, pentru că, sincer, ideile principale, eu mi le scriu, nu știu cum funcționează pentru tine, dar eu, în general, când studiez un anumit segment, îmi iau foaia și pixul și îmi iau notițe. M-au ținut pe linia de plutire. Pot să spun că astăzi sunt mult mai bine decât eram acum 8 luni. Îmi place ceea ce fac și voi continua să fac asta. În primul rând, nu te descuraja, ai grijă să nu arunci sau să nu intri cu toți banii în afacere, cel puțin 3 luni, să ai grijă să rămâi în picioare, pentru că vei avea nevoie, indiferent câte calcule faci înainte de deschiderea afacerii, sunt șanse reale ca bugetul respectiv să fie depășit într-un fel sau altul și e cel mai bine să fii stabil, să oferi o anumită stabilitate și mai ales să nu faci și evaluarea după câteva minute, zile, săptămâni de când ți-ai deschis afacerea. Un alt lucru ar fi învață constant. Te vei lovi de o grămadă de probleme de care nici măcar nu știai că există. Pune mâna și învață, caută-ți informațiile, cere sfatul contabililei, cere sfatul experților în domeniul respectiv. Nu știi de câțiva experți, dă-le un mail, scrie-le, întreabă. O să vezi că o să primești informații sau o să ai un punct de pornire pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea ta și înțelegerea problemelor și rezolvarea lor. Nu te descuraja, mergi mai departe. O afacere de succes, spun eu, pentru că cifrele arată bine. Dacă ne-am uitat în contabilitate, sunt încă în creștere constantă, posibilități de expansiune destul de bune și, cel mai important, sunt la început. Și eu, dar și piața în care activez. Prin urmare, sunt optimist în ceea ce privește viitorul societății.